ziua! Astăzi este un episod nou din Minecraft. Aici am făcut o vilă, am pus un copac să crească, iar mi-a crescut un pic cam mare și din el am făcut o vilă. Cum s-ar spune? Este pe creativ. Ai uitat să menționezi. Nu contează. Nu. Am făcut Cică, nu contează. Am făcut un copac foarte mare, iar acum vreau să construiesc și un aquapark, dar Da, aquapark pe naiba. nu vrea iese că prietenul meu nu vrea să mă ajute, că e chitră. Până faci tu aquapark-ul. Iar așa să intrăm înăuntru ca să vă arăt. Tot pic în apă. Așa. Acum intrăm. Încă Nu prea este nimic interesant. n-am făcut nimic, dar o să mă apuc. Da, până te apuci. Iar o să fac și un aquapark în episodul următor. Aquapark pe naiba. Ne vedem în episodul următor. La revedere!